Salut, prieteni! Măi, așa un meci merge împrejurul ăsta la pomenile electorale, că, Doamne ferește, băi, hai să lămurim odată și pentru totdeauna și fel de pomeni există la moldoveni. Și pe urmă să fac o paralelă cu pomenile electorale, ca să clarificăm odată și pentru totdeauna. Prima variantă. Asta fac majoritatea moldovenilor în ziua de azi. В период la заработcă, au făcut niște rubli, au venit acasă și au organizat pomeni. Din banii care i-au câștigat la zat. Asta e Renato Osatăi. La neamuri, la vecini, la prieteni, adică для своих. Ați înțeles, da? Și adică asta e pomenii pe banii omului. A doua variantă de pomeni. Umblat cu ciorditul, cu mutitul și din banii ăștia faci pomenii la tot satul. Dar pe urmă vin ăștia de la cine au ciordit ăsta care au făcut pomenii și scoate rubli de la cei care au luat pomenii. Asta e șor. Și a treia variantă, cea mai bățoasă variantă. Puturoși, nu-i duci capul la nic, nu se duc la zarbătcă și pe și împlă tălăleu tănas. Se duc la microfinanțări, împrumută bani, că altfel nu vine nimeni la mortăi. Nu vine nimeni la mort dacă împrumută bani și începe a da pomeni numai să vie lumea la mort. Asta e Maia Sandu cu pas. Ați înțeles, băieți? Eu înțeleg că muștăți o să mă întreb, băi, dar și cu Dodon? Dar Dodon e așa la care toată viața lui s-o lichid lângă ăștia care dau pomeni. Și ba s-o lichid de usate să hiși ceva, ba s-o lichid de șorc să-l mulgă. Amu el e lichid de Maia Sandu. Și chic și lui acolo în haleavă și dă și el la neamurile lui acolo pentru de și chic, înțelegeți? Băi, băieți, eu înțeleg că e de râs, dar și e de plâns. Scriți-ne în comentarii că eu nu am adevărul referitor la pomenile de la moldoveni. Hai noroc și încă o dată sărbători fericite!